din încredințarea și cu binecuvântarea Preafericitului Părinte Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, o delegație a Bisericii Ortodoxe Române s-a aflat în aceste zile la Ierusalim pentru a aduce, așa cum s-a întâmplat și în anii din urmă, Sfânta Lumină din Biserica Învierii Mântuitorului. Sfânta Lumină a coborât astăzi în Biserica Sfântului Mormânt la orele 14:15 și a fost împărțită celor prezenți de către Patriarhul Teofil al III-lea al Ierusalimului și a toată Palestina. Aseară, delegația Bisericii Ortodoxe Române a fost primită la sediul Patriarhiei Ierusalimului de către Preafericitul Teofil al III-lea, care a amintit în cuvântul său de prezența bisericii noastre alături de alte biserici ortodoxe surori în Țara Sfântă în aceste zile. Ne-am bucurat să întâlnim la Ierusalim, pe lângă românii veniți din țară și români veniți de departe, din America, din Germania, din Italia, din Olanda și din alte locuri, care s-au rugat împreună cu noi și care au rostit astăzi cu multă bucurie Hristos a înviat alături de celelalte rostiri în multe limbi care s-au auzit astăzi în Biserica Sfintei Învieri și în preajma Bisericii Sfântului Mormânt. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru această binecuvântare și îl rugăm să lumineze cu lumina sa cea sfântă viața și lucrarea poporului român. Vă dorim sărbători cu bucurie, să le petreceți în lumină, în pace și în binecuvântare. Hristos a înviat! Thank you.